Guys, my language is Romania, and I'm Romanian. This time I speak just English, and this video I will speak Romania because I'm of the Romania. Băieți, bună ziua! Da, însă român. Hai să jucăm și noi un The Strongest Battlegrounds. O să fie fun, băieți. Chiar nu mint, o să fie fun. Da, mai știți când am jucat I Had It. M-am jucat mai bine. N-am ăla, doamne, Heroes Battlegrounds. The Battlegrounds. Bă, dar eu numai cu engleza, siu. Lol. Hai să jucăm un Blade Ball. Bă, dar nu știu ce am. Ba, vreau Blade Ball, ba, vreau The Strongest Battlegrounds. Nu știu, mă. Aoleu. Îmi cer scuze dacă o să înjur în video ăsta, dar nu sigur. Vreau să-mi testez bine. Bun, e bun. Acum dăm și noi un and one. Și unul. Mai zice. I'm tired. Sweetie monkey. Hello. I don't know which wood did I find. Let's find which Michael or which boot. Așa am venit să vorbim de unde să-mi găsim lucrurile astea și nu s-a vorbit. Bă, da. De ce-mi dărea? Am dat așa de acolo. Michael. Nu! Da! Nu pot! Bă, mi-am făcut aplauze pentru gentlemanul nostru. Cip. Nu. Vreau să sun. Michael.
Sau 1 versus 1. Nu zice 1v1 slash 1 versus 1. Că e aceeași treabă. Cine vrei echipă? Du-te aici. Mulțumesc pentru aprecieri. Vreau mai multe aprecieri. Și voi, din ăla care am făcut eu cu minionii, cu Tonight We Still the Moon, mulțumesc băieți pentru că ați fost acolo și da, am văzut că nume e român. Așa că vă salut, dacă vă uitați. Bread, pâine, bă. O să-l cheamă bread în engleză, pâine. O să-l cheamă pâine în engleză. Nu mă faci pe mine. Nu mă faci pe mine. Da, bună. Bună. Bună seara. Bravo, mă, pâine. Bă, că vreau să... Băciun. Că eu făceam. Nu vreau să știu. Serios. Ce-o vrut să bă, știu, o să dea și el ultima dată. Ai auzit asta? Îți vine să crezi că îți dă o brută, lingă. Crezut că nu dă... Am crezut că nu dă multe meci. Hai, că luăm pe Saitama. Viața mea din prima zi.
să-i dăm mai înainte versus când și-o pierdut prietenul genos. Așa de nervos era ultra electric, venea să te strângă de gât. Chicken nuggets, bă. Bă, chicken nuggets. Bă, dar nu te mai miști ca să poți și eu să pot schimba. Ca bine să crezi că tu vezi orancele. Totuși, să fim serioși. Cine mai folosește? Cine mai folosește asta? Cine mai folosește apă caldă? Nu, îl mai folosesc, dar nu așa mai e. Da. Degeaba N1, adică și 1 și aia zic. Pam, pam. Și băieți, asta a fost toată ziua de astăzi. Pam. Salutare, Doamne, parcă mai era în fază să zici salutare băieți și să închei video. Totuși, la revedere băieți. Pau!